În 4 ani de mandat a fost alături de oameni, le-a înțeles suferințele și i-a ajutat să le depășească. A adus administrația aproape de oameni și în folosul acestora, prin fapte și nu prin vorbe. Proiectele Consiliului, inițiate de el, s-au transformat în ceea ce toți vedem acum. A prețuit și a respectat oamenii care au urcat Galațiul pe podiumurile victoriei. A construit și va construi pentru viitor. A știut că județul are un buget sărac, dar s-a luptat să aducă bani europeni pentru a-l dezvolta durabil și echilibrat. Și oamenii știu asta. A pus mai presus de toate oamenii și nevoia lor de a trăi mai bine. I-a ajutat pentru că a știut cum să o facă. Toate s-au transformat mai apoi în fapte. Și asta a fost credința lui în 4 ani de mandat. Fapte, nu vorbe. Pentru el, administrația nu se face din birou, ci printre oameni împreună cu ei. A modernizat sute de kilometri de drumuri. Acum copiii își văd părinții mai des, mergând pe șosele mai bune. Pe 10 iunie votați un om al faptelor, nu al vorbelor. Votați Chebac Eugen.